La început nu știam mare lucru. Dar știi cum se zice? Toată lumea o face. Așa că am încercat să o fac și eu după cum mi-am imaginat. Unii cunoscuți o făceau cu persoane mai experimentate. Pe bani, evident. Și m-am gândit și eu să-mi caut o persoană cu care să o fac. Fată, băiat, nu conta. Am ajuns să o fac prin cămine, oriunde găseam loc, cu oricine era disponibil. Atunci am cunoscut un grup de oameni ciudați ca mine și am început să o facem împreună. În grup. Totul s-a schimbat de atunci. Tu cum înveți?